Welcome to Sibiu in Romania, a walkable Transylvanian city where medieval streets still follow their 12th century layout. Founded by German Saxons, it was once one of the richest fortified towns in the region. The old town is split into upper and lower levels, linked by towers, stairways, and gates you'll cross on foot in minutes. Sibiu was European Capital of Culture in 2007 and remains one of Romania's best preserved historic cities. Calm, compact, and full of small details. This is a city made for walking. So, hi. Let's go for a walk in Sibiu here with Pop Travel. Tare curioasă dacă reușesc să fac. Ori nu, am de făcut direct pentru care. Ce prendeți cartea?
สวย Păi mă, și ei să guste. Nu știu.
Wow, avevo anche lampe di controllo. Tati, vă face post. Ce Ia-ți de acolo, ia. Nu uite de acolo. Ia uite de acolo, cum este cafele de sus. Care este masa? Hai să stau direct. Ia uite. Jetzt machen wir ein schönes Foto mit dir und mit der Bauer. Kommt ihr? Eu le-am văzut. Cine să nu mai stau așa? Mie? O să-mi pun ochelarii, că să nu se vadă cealaltă.
mă serv ceva mâncare. Ia aici, nu trebuie să treacă fecile drumul și din ea aici. Undeva. Și acasă să duc. Gata, pune GPS. Are nici.
un pic așa. Teatro, fale só, cara. Tá treinado, tá ficando Și am mai făcut de și balele de școală acolo. Da, așa. E pe margine.
Părerea mea se mișcă.
Яна, що така? Яна? Хто не тобі казав? Ini saya kau
כן, ראיתי נכון, ומסתבר שזה ממש Ja, ik hoop jullie dan. Să vedem cu cineva și eu nu înțelegem despre ce vorba și cu aia mă fac că... Pus un tricou cu gaură aici. Ăla e nordul. Să vedem dacă sunt aici în barra. La tabla camera. E vabbè che ci faccio sto. E ma studiato presente? Itt valami ingyen tudna, vagy jobb, hogy ide. Poi.
Nu e voie acolo, Sasha. El e ultimul care poate să... Fugim la altă întrebare. Fugim așa foarte bun. Coborât de fondul nici. Miercuri am venit. Lucardo. Dacă nu găsim nimic, nu are raport. Nu știu cum se numește aici. Da. Da. Nu mai e